Și noi le lucrăm manual, cu aia să ne este. Asta e fibra, asta e uzală. Aia se așează în camera țărănească, într-o cameră în săpunța care se fac numai la noi modelul ăsta. Aia se ține așa camera de, ca de un muzeu, știți. Asta e camera de zăstre. De zăstre, zice. Fetile care până să se mărite, să căsătorească, își fac ele, își aleg pe pat, astea își fac ele manual. Așa era tradiția de mult. De mult. Acum, nu. Și am o pensionară și bătrână și stau după ea, de că tineretul nu mai face nimic, gata. Suntem vreo 3 femei în comună care lucrăm cu diese. Nu mai să facem trestuțe de cele cum ăsta ne lucrăm, tă noi le facem. Dar păcat că tineretul nu se învață lucra. Rămâne lucru mortă, măi. Am învățat meserie de tânără, dar am lucrat la artizanat, la Arta Maramureșană, ca angajată cu cerci, cum se făcea pe timp înainte. Și pe urmă nu s-au mai făcut cerci, arta au dat pe faliment și am luat asta meserie. Și lucrez, le-am făcut anositate, că durează mult până să termină unul de ăsta. Dar asta chiar nu se lucre cu suveică, cum se lucra, că este cu suveică încolo, cu suveică încolo, dar aici nu, se merită cu mâna. Se zice în alies. Și pe noi la țară nu stăm numai după el, mai avem o găină, mai un porc, mai... Facem fân. Facem fân, acum am în grădină la... la săpat. Durează vreo 3 luni la o bucată de asta, de 5 metri, de 4 metri jumate sau cât e, că e foarte greu de lucrat.